Vă salut, oameni frumoși! Astăzi sunt în Austria împreună cu colegul meu Eduard. Am venit să încărcăm această scufiță roșie care va trebui să o transportăm în România. Ce s-a întâmplat cu ea? S-a stricat motorul, așa că o vom încărca pe o platformă, după care vom lua direcția către România. Haideți să vedem dacă ne descurcăm, Doamne ajută! Ia uitați aici, șofer de șofer. E pregătit pentru a face manevra. Începem acțiunea? Sunteți gata, băieții? Nu trebuie unul la volan. Da. Ha? Hai să vedem dacă pleacă. Dai cu stânga, îți duci jos acolo! Edi! Are frân, are, nu? Ok. Mergi la frână. Aia limpede, ok. Sigur așa, poți să frânezi. Trag frâna de mână. Încărcare reușită. După cum puteți vedea, uitați aici, cel mai tare șofer la Cornetrans. O persoană din nota 10. Bem o cafea îndată. Vedeți ce înseamnă să avem lucrurile noastre? Ia uitați. Manevre. E 2 cm mai încoace de spate. Edi, am încurcat-o. Trebuie să o dăm mai încoace. Mașinuța a fost încărcată. Am încărcat cu foarte mare ușurință, grație la acest troliu de mare calitate. Și cam asta este. Cei zis lucrări de lucrări, nu credeți că e chiar simplu. Da? La forța care o am, când trag, mi-e frică să nu rup fierul ăsta de la șasiu. Bun, bobit. O nouă terna băieți, am corează acum așa. După câte puteți vedea, intervenția a fost destul de bună. Camionul l-am încărcat. Aici e aproape atinge jos, dar nu este nicio problemă. Important e că mașina este ancorată bine și nu ne depășește pe traseu. Deci am pus centuri față, câte două care le trage în ambele sensuri, spate, la fel și la dreapta. Rampele sunt ancorate bine, tot cu chinci.
E bun. E periculos, poți să-mi scap vreodată. Cam asta a fost intervenția. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem la următorul clip. Doamne ajută și numai bine!